pusă ștampila pusă de Dumnezeu. În seara aceasta, astăzi, toți aceștia care sunt aici, primești ștampila din partea Mierului Divin, mărească-te numele lui Dumnezeu. Frate, crezi că Domnul Iisus este Fiul lui Dumnezeu? Aleluia! Crezi că Domnul Iisus are putere să te ierte de orice păcat și să te învie și să te înviască în ziua învierii? Aleluia! Cu mărturia ta, credința ta, în numele Domnului Iisus Hristos, te botezăm în numele Tatălui, Aleluia. al Fiului și al Sfântului Duhului. Amin. Punctul tele! Tele! Aleluia! Cana! Tele! Hai, repede! Gata! Ce tu se mai pare de urcat? Ce e capul prălâș? Oh, mama! Ma! Pune mâna pe ea, frate! Așa! De ce nu? Mariane! Mai rapid că... Ho! Aleluia! Aleluia! Amin! Baza mărturiei tale, înaintea întregilor martori, văzut și nevăzut, te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Aleluia! Amin! Lasă-te jos! Aleluia! Așa! Așa, gata! Și vaste cacheala e cacheala. Oprei! Așa! Ia un braț! Așa! Matraș! Mai rapid! Claudia! Aleluia! Crezi că Domnul Iisus este Fiul lui Dumnezeu? Crezi că are putere să te înveți ziua de apoi? În mărturia ta, Aleluia! în numele Tatălui, al Fiului și al Sfântului Duh, te botezăm. Tele! Aia! Hai, războane, mata! Hai! Și vasul prelată, e vasul la noi. Ridică sus! Așa! Repede! Mai rapid! Ia un braț! Așa! Mai rapid! Aleluia! Sora Elfera, crezi că Domnul Iisus a murit și a înviat pentru tine? Aleluia! Crezi că Domnul Iisus este Fiul lui Dumnezeu? Crezi că Domnul Iisus se botează cu Duhul Sfânt? Baza mărturiei tale te botezăm în numele Tatălui, al Fiului și al Duhului Sfânt. Aleluia! Masi chiar! Și așa! Piliam pani! Bate la nopre! Hai, matrașă! Opre!